Suntem aici la Grota Laptelui din Betleem și vedem această sculptură frumoasă, cum Iosif a primit în vis de la Dumnezeu poruncă să ia pe prunc și pe mama sa și să meargă în Egipt ca să scape viața pruncului de sub această amenințare care stătea de pe urma deciziei lui Irod de a omorî toți pruncii de Betleem de 2 ani și mai în jos. Această biserică aparține călugărilor franciscani și coborâm în această grotă, care îi se spune a laptelui, pentru că Maica Domnului, poposind aici cu pruncul Iisus și alăptându-l, au căzut câteva picături din laptele matern pe această grotă roșie și toată piatra s-a transformat și s-a făcut albă, arătând puritatea și arătând fecioria și arătând curăția Maicii Domnului și a pruncului Iisus. De aceea ne închinăm în aceste locuri și ne aducem aminte că aici a poposit, cum spunem noi, Sfânta Familie, adică Iosif, care avea în grijă pe Maica Domnului și pe pruncul Iisus, și femeile care sunt infertile, care nu pot să zămislească, dacă iau puțin praf din această grotă și fac acolo un mic ceai și îl înghit cu credință, primesc binecuvântare de la Maica Domnului ca să zămislească prunci. De asemenea, și femeile care nu pot avea laptele matern primesc această binecuvântare, pentru că știm cât de important este laptele matern pentru copil, căci copilul, vedem aici această icoană, alăptătoarea, cum Maica Domnului îl alăptează pe pruncul Iisus, și pe lângă substanțele nutritive pe care pruncul le ia de la mama sa, copilul se adapă și se hrănește cu toată dragostea, cu toată binecuvântarea și cu toată căldura sufletească care vine de la mama sa. Doamne ajută!